George Testoasa l-am căutat, ce mare disperare. Dar George era șmecher, ascuns cu doamne fine. Noi pe fundul oceanului, el la plajă cu albine. Cu leibele pe picioare și măști de scafandru am intrat în apă, băieți, hai să-l prindem pe bandit. Dar George, șarlatanul, era bine ascuns și noi alergam ca nebunii pe sub coral și pe șplânci. Am plecat în Tenerife cu gând de scufundare. Pe George Testoasa l-am căutat, ce mare disperare. Dar George era șmecher, ascuns cu doamne fine. Noi pe fundul oceanului, el la plajă cu albine. Apoi am zis, hai să facem un video șmecher. Dar Dicianu, băiatul, a tras prea tare de ochelari. A coborât adânc să pară mai tare, dar la suprafață, vai, blackout total de mare. Iar Cristian, cameraman de succes mondial, a filmat orizontul, zici că era National Geographic banal. Iar eu, David Salvator, sărind la datorie, cu gura la gura lui m-am transformat în erou fără ieșire. Am plecat în Tenerife cu gând de scufundare. Pe George Testoasa l-am căutat, ce mare disperare. Dar George era șmecher, ascuns cu doamne fine. Noi pe fundul oceanului, el la plajă cu albine. Dicianu nu-și amintește și poate că e mai bine, că eu am fost acolo erou pe bune, nu pe glume fine. Și George, lăsăm Testoasa să se distreze, că noi ne întoarcem cu povești și râsete nebune. Așa că în Tenerife lecția e clară: când cauți Testoase șmecheri, ai grijă ce-o să apară. Și când Cristian e la cameră, fi sigur că o să rateze. Dar povestea asta, fraților, niciodată nu ne lasă să ne plictisim pe mese.